Se vede întunecat. Cred că și asta e interesant. Wow, îl dărâm cu tot, mă! Yeah, uite așa se țin mâinile. Uite așa. Așa? Mai de țișat. Piciorul mai sus să se ridice. Hai că vine. Hai să vezi. Chiar poți să pleci. Cu pleacă. De aici pleacă. Uite că ni se vede și dințișorul, mă, tata. Fă și tu zoom, tata. Tata le zoom pe dințișor. Uite că zâmbim. Poing, poing. Poing. Hai sus. Hai sus. Hai într-un picior. Ian, de ce fuge tata de tine tot timpul? De ce fuge de tine tot timpul? Ia uite, ce e supat, mama, acolo? Ce e supat acolo? Ce e supat acolo? Hai să mergem să vedem ce e supat. E o sticlă. Ce e supat? Hai să vedem, mama. Hai să vedem ce e aici. Ce e aici, mama? Ce e supat? Ce e, mama, supat? Așa, ia uite-te. Ia uite-te. Ia uite, să luăm? Ia să vedem. Putem să o luăm? Ce e aici? Hai, ia sticla, Radu. Wow! Ia uite sticla. Fix direct am luat sticla. Fix am luat sticla. Ia, și dacă e supat, hai, o iei tu? Ia sticla, Radu. Haide, ia sticla de supat. Dacă vedeai mai alte, să uita acolo. Doamne. Dar nu știu ce tot vede. Până la picioarele din spate de la astea, că se tot uită. Moment de tandrețe de o secundă. Ia uite sticla. E bună de los la din picior, merge perfect. Nu-i așa? Uite sticla, nu? Ia uite. Hai sus, hai sus în picioare. Hai sus în picioare, mama. Hai cu sticla. Hai să mergem cu sticla. Hai să o ducem în tata. Hai să ducem sticla la tata. Oh, așa. Oh, așa, ia. Tati, tati. Unde e sticla? Unde e sticla? Hai la tati. Hai să ducem sticla. Așa. Încă un pas și încă un pas. Aici sunt. Aici. Aici. Bravo, Radu. Mergem și ducem sticla lui tata. Hai să mergem să-i ducem sticla. Așa. Hai să mergem să-i ducem sticla. 5 pași, uite, gata. Mai puțin și ajung la tata să-i duc sticla. Am plecat. Gata. Gata.